Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta despre iubire, despre conexiuni, despre evoluție. Această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești. Nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. De fapt, vor fi două lecturi, una pentru cei care se află într-un cuplu, într-o relație, iar cealaltă pentru cei care sunteți singurei. Voi alegeți lectura în care simțiți că vă regăsiți în acest moment. Sunt lecturi generale, atemporale, așa că mesajele pot deveni relevante sau importante acum sau mai târziu. Asta în funcție de parcursul fiecăruia și, desigur, de momentul în care voi veți urmări lectura. Este posibil să rezonați cu tot mesajul. Este posibil, de asemenea, să rezonați cu o parte din el. Sau e posibil să nu rezonați deloc. Asta pentru că relațiile sunt diferite, noi suntem diferiți ca și caractere, iar aceste lecturi au un rol de ghidare, de clarificare, așa că trebuie spus faptul că tarotul nu obligă. Tarotul prezintă energiile care sunt în jurul nostru. Iar noi trebuie să luăm deciziile care sunt potrivite pentru noi și să păstrăm doar ceea ce simțim că ne ajută și rezonează cu sufletul fiecăruia. Bun, haideți să începem cu prima lectură pentru cei care vă aflați într-o relație. Dragii și dragele mele din Pești, care se află într-o relație. Să vedem. Uite ce energie frumoasă aveți. Foarte interesant. Cum sunteți voi? Voi, dragii și dragile mele din Pești, sunteți foarte răbdători. Vă controlați foarte bine. Aveți vorbele la voi, ca să spun așa. În acest moment încercați să treceți peste ceva anume care are legătură cu relația voastră. Să dominați o problemă, știți cum să o manevrați, știți cum să o controlați, să treceți peste o anumită criză sau o anumită problemă. Gândiți foarte strategic, dar în același timp trebuie să vă spun, simțiți și o foarte multă energie sexuală, aș spune, pasională în acest moment. Persoana voastră de interes, în schimb, nu știu dacă are legătură, aici cu predilecție cei care aveți poate și lună, Venus sau ascendentul în Leu. Dar aici avem cealaltă persoană, persoana voastră de interes, avem un alt arcan major, Justiția, și trebuie să vă spun că, nu știu dacă are legătură cu Zodia Balanță, nu e obligatoriu, dar este cineva care are o gândire un pic rigidă, are o gândire, ca să spun așa, dom'le, eu vreau să fac totul perfect. Eu vreau ca relația asta să funcționeze perfect. Eu vreau ca, cumva, critică foarte mult atunci când nu-i convine ceva. Și lucrul ăsta, în căutarea asta a perfecțiunii, e posibil să tindă la această rigiditate. E precum calul, da, care merge decât în față și nu se mai uită stânga-dreapta pentru a nu-și pierde cumva direcția. Și acum, știți cum e, că în viață nu totul este doar alb și negru. Mai sunt
nuanțe de gri totuși în unele cazuri. Și gândirea asta foarte calculată, foarte rece, foarte rigidă, duce la foarte puțină flexibilitate atunci când e vorba de relații. Și acum, comparându-vă cu voi, care sunteți, voi sunteți empatici, voi, hai, lasă că o să fie bine, cumva sunteți la poli opuși, cel puțin în această perioadă. Dacă nu, putem vorbi și de situația în care, în acest moment, treacă la modul practic prin niște probleme legate de justiție, justiția asta terenală. Acum, cum este comunicarea dintre voi? Să știți că comunicarea dintre voi este una foarte ciudată. De ce? Ori voi vă imaginați ceva ce în realitate nu este, ori persoana voastră de interes își imaginează un scenariu care de fapt în realitate nu există. Dar indiferent cum, fiecare încearcă să caute o ieșire. Fiecare are senzația că, sau unul dintre voi cel puțin, se simte blocat, se simte prins. Și simte că, dom'le, dacă nu văd lucrurile clar, dacă nu le văd logica, nu este ok. O comunicare în care în permanență se reevaluează, dom'le, relația. O teamă care blochează pe unul dintre voi, poate într-o relație care nu este tocmai ok, sau cel puțin în acest moment. Așa că comunicarea este destul de superficială, o comunicare care practic nu exprimă de fapt ce se simte în realitate. Sau nu spune cu adevărat ce se simte în realitate. Dar nu este, din păcate trebuie să vă spun acest lucru, nu este o comunicare foarte pozitivă. Sau foarte sănătoasă, mai bine zis. Dragilor, ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Un eveniment neașteptat, la care nu se așteaptă niciunul dintre voi. Ceva care va schimba relația din temelie. Este, dacă vreți, luați-o și ca pe o soluție până la urmă de a se clarifica toate aceste energii, dar este un eveniment, este ceva care vine pe neașteptate și ca idee, singurul lucru bun pe care îl va face e că va scoate ori un adevăr la lumină, ori în sfârșit se vor clarifica anumite aspecte din relația voastră. Eu aș spune că ceva nu merge, ceva nu va funcționa și asta va izbucni la un moment dat. Este ceva în relația voastră care nu funcționează cum trebuie și asta la un moment dat va exploda. Că ce va aduce bun, pur și simplu va scoate adevărul golgolus. De fapt, unde este problema? Și indiferent că poate să fie dureros, nu știu, poate să vină sub forma unei discuții aprinse, așa, pornite când te aștepți mai puțin, orice eveniment neașteptat. Ce ne spune totuși sfatul cărților? Și avem un 4 de cupe, este foarte interesant, mai ales la voi, voi sunteți o zodie de apă, voi aveți această energie de cupe, totuși în această lectură apar destul de multe săbi în primul și în primul rând și aceste două energii, adică voi
Și voi să știți că ascundeți, de fapt, nemulțumirile voastre sub masca asta. Vorbim frumos, lăsăm de la noi, hai, lasă că o să fie bine, dar și voi la rândul vostru s-au strâns destul de multe acolo în sufletul vostru. Doar că le controlați, să zicem, un pic mai bine. Așa cum spuneam, sfatul cărților cu 4 de cupe îmi vorbește de cineva aici stă mereu într-o permanentă apărare, într-o permanentă defensivă. Și cel mai bine, sfatul cu care vine tarotul spune în felul următor: nu gândi că totul este sigur în această relație. Dacă această relație nu este hrănită și unul dintre voi este atent doar la necesitățile proprii și nu ține cont de ce își dorește celălalt, atunci unde este siguranța de fapt acestei relații? Asta este întrebarea pe care o pune tarotul și la care voi trebuie să poate să vă găsiți un răspuns. Haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Pești. Un mesaj important pentru dragii mei din Pești. Opa! 4! Haideți să vedem. Trăiește prezentul. Vei atrage iubirea, bucurându-te de viață așa cum este, indiferent unde te afli, fii acolo. Vezi prezentul fix așa cum este el. Drumuri diferite. Nu ești pe aceeași pagină cu persoana pe care tu o ai în minte. Direcțiile se pare, chiar dacă tu nu vrei să te miști, dar ele sunt diferite. A treia petrecere, o situație de a treia petrecere. Alți oameni s-ar putea să intervină în această relație și să o împiedice să-și arate adevăratul potențial. Și ultimul mesaj: pune-te pe tine pe primul loc. Iubește-te așa cum, cu greșeli, pentru că, sau iubește-ți, iubindu-te pe tine, de fapt, te face mult mai atractivă din punct de vedere romantic. Pentru că odată ce te iubești un pic pe tine, ai și mai multă grijă de propria persoană, îi acorzi un pic mai mult timp. Acum haideți să vedem mesaje gândite, dar nerostite, nespuse, că sunt ale voastre, că sunt ale celelalte persoane. Haideți să vedem mesaje gândite, dar nerostite pentru dragii mei din Pești. Hai, acum că s-au întors toate. Îmi cer scuze. Ia să vedem. Și avem așa: nu am înțeles niciodată ce ai văzut la mine, pentru că nu mă simt o persoană foarte atractivă. Mă simt singură în întuneric. Unde este lumina mea? Mă simt gol și simt acest gol în interiorul meu. Nu mă pot deschide în acest moment. Și ultimul mesaj gândit, dar nerostit: abia acum încep să văd care este meritul meu sau ce merit mai degrabă. Și încă simt că nu te merit, că nu-ți merit dragostea. Deci, în sfârșit, văd ce merit cu adevărat, iar deocamdată simt că nu merit. Uite ce interesant, mai am 2 căsute aici. Că nu merit iubirea ta, dragostea ta. Dragilor, foarte multe gânduri aici.
Este prea târziu, voi merge mai departe sau am mers mai departe și nu-mi doresc o reconectare. Și ultimul, îmi este teamă, îmi este frică de sentimentele pe care le ai pentru mine, pentru că nu sunt reciproce. Sunt singura zodie care mi-a ieșit, uite că nici nu le-am văzut, efectiv foarte multe mesaje, foarte multe gânduri. Bun, dragilor, noi continuăm cu etalarea pentru cei singuri. Continuăm cu cei care sunteți singurei, dragii și dragile mele din pești, cei care sunteți singuri. Să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragilor din pești. Să vedem. Clarificări, foarte bine, ia să vedem. Cum sunteți voi, dragilor? Păi, sunteți sub energia unui as de spade. Asta îmi spune că vă simțiți pregătiți pentru o nouă relație. Cel puțin mental există această energie. Sunteți, cum să spun eu, ați trecut printr-o analiză, ați aflat niște adevăruri, ceva vi s-a clarificat și în acest moment sunteți sub această energie în care te simți pregătită să poți începe o nouă poveste romantică. Ce gânduri aveți, ce planuri aveți? Gândurile voastre sunt către ceva serios, către ceva stabil. Cu acest 4 de bâte chiar v-ați propus, domne, dacă eu îmi găsesc sufletul pereche, deja nici nu mai stau pe gânduri, o și iau de nevastă, îl iau de bărbat și vreau stabilitate. Asta este gândul de bază. Vrei stabilitate, vrei fericire, vrei familie. Sau sunteți dornici să ajungeți la un eveniment important unde să aveți șansa să găsiți un nou personaj și să descoperiți din nou iubirea. Cum vedeți voi lucrurile? Totuși, în profunzimea lor, le vedeți sub energia unui 5 de cupe. Asta ce înseamnă? Înseamnă că atunci când ți-ai dat seama că nu se mai poate face nimic vis-a-vis de o relație care nu a ieșit tocmai așa cum ar fi trebuit, probabil că ți-ai dat seama că ai nevoie de timp. Ai nevoie de timp să te vindeci și poate că lucrul ăsta te-a ajutat să ajungi la acest as de spade. Să-ți dai seama că indiferent prin ce ai trecut, indiferent ce s-a întâmplat în trecut, vis-a-vis de relațiile voastre, de experiențele voastre sentimentale, timpul are și el rolul său de a vindeca, nu neapărat de a uita, dar a asimila acea durere pe care ați trăit-o atunci. Experiențele din trecut ne vorbesc de un 3 de monede, poate de, a zice, treiul ăsta de monede îmi vorbește tare mult de, nu știu dacă e implicarea unei terțe persoane sau ceva legat de prietenii. De un grup de persoane, experiențe din trecut. Nu știu, aș zice că
Poate ultima experiență a voastră ori a avut loc în ambitul ăsta profesional. A fost cineva care într-adevăr posibil să vă fi cucerit, sau mă rog, a fost ideea asta de a obține, de a face ceva, doar că intuitiv vă spun, ceva totuși nu a fost chiar cum ar fi trebuit. Pentru că aici vorbim de un grup, nu știu, poate că ați trecut de la o fază la alta foarte repede, de la faza de prietenie, amiciție, imediat, pac, la faza de iubire. Poate fără să analizați foarte bine. Dar eu zic că ambele situații te-au făcut pe tine să-ți dai seama că până la urmă astea sunt experiențele vieții și eu zic eu ce contează cel mai mult este cum te simți în acest moment, iar voi în acest moment vă simțiți pregătiți. Ați acceptat anumite lucruri, anumite experiențe din viața voastră și vă simțiți pregătiți pentru ceva nou. Trebuie să vă spun că următoarea perioadă pentru voi, viitorul apropiat, vine cu... O să râdeți, dar vine cu ceva din trecutul vostru. Cu un personaj din trecutul vostru. Posibil să fie vorba ori de vreun fost sau de vreo fostă, ori pur și simplu să vă reîntâlniți cu cineva cunoscut de mulți ani, foarte mulți ani, și care se vrea mai mult decât poate v-ați imagina voi la acest eveniment. Este, dacă vreți, o situație nostalgică care se apropie către voi și care are legătură cu, nu știu, prieteni, cunoscuți. Adică nu e neapărat să vină vreun cineva cu care voi ați mai avut o relație. E posibil să vină decât o persoană pe care voi poate n-ați mai văzut-o de ani de zile, dar pe care o știți, o cunoașteți. Iar asta să se întâmple ori la acest eveniment, ori într-o, nu știu, vizită într-un loc pe care de asemenea tu îl cunoști. Cert este că nostalgia trecutului revine în viața voastră în perioada imediat următoare și o poate face ori cu reîntâlnirea cu foști sau foste, ori pur și simplu reîntâlnirea cu persoane cunoscute, dar de care nu ați mai dat de foarte mult timp. Și ceva aici probabil că se va întâmpla. Nu? Că vorbim de viața sentimentală. Haideți să vedem acum care este mesajul important pentru voi, dragilor din Pești, cei singurei. Mereu tineri. Să te simți mereu tânără. Și spune așa, acel cântec care te face să zburzi așa și să te simți că ești viu, că ai pentru ce. Este, să știți că este cineva pe care voi l-ați cunoscut poate în tinerețea voastră, în adolescența voastră, dar ce va urma să vină, efectiv îți va da această senzație, te va face să te simți încă o dată, indiferent ce vârstă aveți. Poate numai să fiți chiar acum foarte, foarte tineri. Dar, în general, efectiv, simți aceiași fluturași, să zicem, în stomac pe care i-ai simțit poate la primul sărut sau în prima relație. Și acum știm cu toții
Nu? Ce frumoasă este prima iubire, prima poveste de dragoste, cât este de frumoasă. Haideți să vedem care este mesajul gândit, dar nerostit. Poate de voi, poate de altcineva, și spune așa: mă simt că nu merit să am iubire în viața mea. Mă simt mizerabil, mă simt, nu știu că nu vine alt sinonim acum în minte, și pierdut. Deci, în afară de faptul că te simți foarte prost, te simți și pierdut. Este un mesaj gândit, dar nerostit. E ca și cum mai spune: nu merit iubire, mă simt fatal, simt că nu mai găsesc o ieșire. Dat fiind energia care o văd eu aici, totuși, tind să cred că nu este neapărat gândul vostru, dar aici, desigur, rămâne la aprecierea voastră. Al cui este acest gând? Bun, dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet că aceste lecturi să vă aducă ghidare, să vă aducă claritate, să vă aducă poate o nouă viziune asupra vieții sentimentale. Nu rămâne decât să vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, nu uitați, dragii mei, zburați înalt, suflete frumoase și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.